Hai, dă-i. Mai avem o pantă de urcat. Dacă rămânem aici, nici ghinoiul nu ne mai găsește aici. Noi și urșii. Trebuie coborâm pe partea altă, bă, da. Dacă găsim drumul. Acolo coborâm încet pe aici, că acum știm. E mult prima voagă. Olea! Oho, avem o pantă mare aici. Nu atinge crăcile, mă, clar. Oh, și în cesul ei de aici, mă, că nu e ușor la bolovan, știi? Ăla nu urcă cu Mitsubishi ăla mare. Care? Ăla din capul statului. Pe 200-le? Da. Urcă? Nu cred, e lung. De, s-ar putea, dacă ai pune crampoane, da. Haha! Ele știu! Ele știu, păză! Ai! Ai de mamă! Să închidem geamul, să nu ne ia un urs după geam. Mai avem puțin și vom ajunge la poalele Cozia. Hai să ai și o cameră de aia, bă, să ne registreze pe aia, știi? Păi da. Puse frumos în față, bă, da? Vezi că are un culpe aici. Îmi dăm un șleaul ăla mare. L-am luat, susluță de Marie. Păi noi aici cam suntem în dreptul la tectomele la Băjanii. Cam da. Da, spun eu 100%. Deci ieșim în izlazul ăla, ieșim într-un izlaz. Știi unde erau braji, iadă, mai luam noi braji? Pe acolo e sus, deasupra la Băjani. E, și după ne facem cu ieșim câte și încolo, către... Ori dracu pe Valea Mărului. Nu, n-ai cum. Păi nu poți, că e rupt partea aia. N-ai cum. Hai că-i fi fain, filmează ca lumea. Vrei da-mă pe filmare? Da, da. Că nu văd să scrie câte minute. Sus. Ah, da. Un suport de ăla e fain, să-l pui aici, să pui așa telefonul pe invers, știi? E fain. Mă sperai la mucila aia mare. Te speriași? Mă sperai să rămâne în drac acolo. Nu, e că plecam pe jos, știi? Mergeam pe jos și veneam noi cu cineva, dai seama. Tractorul. Nu, ai tot cu Cu Cioaia Nicolae. Muceam și luam ăla, L200-le, cam chile. De la Mitsubishi. Cam noi cu două. Vezi, de aici, eu n-am mai fost în sus pe aici. De aici nu mai știu unde ieșim și ce e și cum e, mă. Dar oricum, ăștia ieșeau în... Îl sunăm pe ăsta, dacă nu. Adrian? Păi da. Ăla! Uite așa, mă duc, pici în sus e. Ușor că aici. Uite drumul pici în sus. Puteți să faci planetarea aia, că poate să te lase planetară. Nu știu dacă e planetară. Nu, e ceva de alt. Aia în general planetară e când truncă, nu așa, nu știu. Oricum și dacă ne întoarce pe la vale, venim altfel. Știi? O lăsăm ușor la mocirul aia mare acolo. Auzi că s-a plecase? Deci e gata, acum se răstoarnă, dar nu se răstoarnă. Aia trebuia filmat. Da. Hai să mai fost unul, știi? Eu mă puneam, uite, ăsta o să răstoare mașina. Eu, bă, ce... E fain să pleci în 2-3, bă. 2-3, da. Să aibă ăla telefonul în spate, te filmează pe ăla din față, știi? Hai.
să dau BMW-ul ăla, să-mi iau și un dată asta, mă, știi? Bă, boss. Bă, da, asta face bine. Să-mi iau una și pe autul de oraș, cum ar veni, știi? Bine. Oricum suntem, am trecut de, vă spun, de Băjeni. Uite, acum am ajuns. Am ajuns la fețe. Uite, la deasupra, la Băjeni. Și de la fețe știi de ce să o luăm? Da. Uite, bă, câtă cracul, dracu. Unde vin, bă, ăla? S-a întors. Dracu. S-a întors. Bă, dracu. Ăla nu căcăreu. Nu, bă, cine de cu Ursul. Hai, da. Bă, am ajuns... Păi am ajuns sus la... Da. Și acum ieși în drumul ăla. Ieși în drum. Aia sigur ai, nu? Da? Aia sigur ai. Da, bă, că n-am nimic. A, n-ai? De-abia astăzi am fost ce am înscris. Dacă ai făcut alea. Bă, ce fain e pe aceea. Hai, ce fain să vii să faci un gretar. Fără mișto, ce ai? Da. O, aici un gretar frumos. Iei coasa la... Iei coasa la tine mai întâi, se coțește. Trebuie să ieșim undeva ca să ne lăsăm la E vale. piculoc, cred că, uite, între pe ăla e drumul, cred. Cum e pe acolo? Cred că și nu știu, mă, uite, am zis, nu ne-am știut, am știut. Pe acolo e viu, că nu mai văd urme. Ha? Sau de acolo? Păi nu se vede urme, mă, da. Vedem mai în față, cum se vede urme aici. Nu cred. Bă, cred că pici în sus e, mă, da. Nu știu ce mă uit. Îți spun eu.